Hai noroc, frățică, și bun regăsit la un nou episod de 5M Roleplay, sau mai bine zis, la o nouă serie de episoade și live-uri de 5M Roleplay. Și istoria acestui serial, să-l chemăm așa, este următoarea. Practic, eu cu fratele meu suntem fugitivi. Fugim dintr-un oraș unde am avut foarte mari probleme cu mafia, cu poliția. Căutăm și noi un oraș unde să ne ascundem de mafii și poliții să nu ne găsească, fiindcă, cum v-am spus, avem foarte mari probleme. Toată acțiunea se petrece pe serverul 2 Crazy România. Un server hard roleplay cu staff-ul super decent. Băi, băieții chiar îs din nota 10. Chiar vă recomand acest server. Și întorcându-mă înapoi la istorie, băi, suntem, cum v-a spus, fugitiv, vinim în orașul ăsta și ce-ar să întâmple mai departe și cum a să dezvolte toată istoria, a să o aflați dacă ar să mă urmăriți în continuare. Așa că abonează-te la canal dacă încă nu ești abonat, apasă clopoțele notificării ca să fii la curent cu noile postări și dă un like la toate epizoadele. Vizionare plăcută! Noi cu mătre am intrat într-așa o daravelă, că nu știu cum a zis și băi, dar unde autobuzul ăla, băi, nu vine încă. Nu știu cu mătre că trebuie să ne tirăm cât mai repede de aici, așa că s-ar putea să ne urmărească ăia. E, nu s-ar putea, băi, ei ne urmăresc, sigur că ne urmăresc, pentru că ei am făcut, auleu, ăia ne scot mațele afară, nici nu se uită. Și unde plecăm, știi măcar? Sau plecăm și noi unde ne duce ochii? Unde ne duce viața cu metrică, cum a... Ce să zic? Nu mai bărberit de două săptămâni, ești nebun la cap? Aolea, eu am dovedit și m-am berberit așa un pic. Mi-am luat și eu deasupra niște haine așa și ei și am dovedit când am auzit că ne caută, zic, bă, de capul meu. Bună ziua, stați un pic în stație, punem eu și eu un cornet, vă rog, telefon. Domn șofer, hai vă rog mă repede, hai că vă dau eu un cornet pe drum, bă. Bine, fuga, de, haideți sus, cât nu mi-a prins. Dar unde arde? Stați ușor, unde arde? Băi, domnule, până unde mergeți? Băi, acum mă întorcem spre paletul, că aici e capăt de linie. Aha, și capătul ăla de linie unde-i? Acolo, la sediul nostru. Hai că vedem noi. Ajungem până centrul paletului. Ok, ne spui pe urmă cât ne costă, că bilet n-am mai cumpărat, n-am dovedit, domnule, plătim cash, ok? Da, 2 lei biletul, dacă vrei să faceți o pomană, 2,50 lei acolo. Păi, ok, și o bere vă pun, numai dați-i gaz mai repede, cât merge autobuzul tău la oră? Nu știu, mult, oricum, e racheta albastră, ia zborul. Wow, ia să vedem, dă-i gaz cât mai repede, cu atât mai bine. Stai așa. Stai mai încet, că nu prea vrea, că cam troncă-ne. Uh-huh. E lung și e mai greu să luăm curbele cu el. Ok, da. Vezi când ești la autostradă, dă-i gaz pentru că... Îi dau gaz acum, am început. Așa, dă-i. Viteză mare. Cât de mare pot? Băi, cu metri. Băi! Auzi, băi? Ia zi cu metri. Băi, autobuzul ăsta a zis că pleacă acolo în paletul, dacă nu greșesc. Cunoști pe cineva în orașul ăsta? Cum ai trăit, eu nu cunosc pe nimeni acolo așa, dacă vrei să vă înțelegi. Băi, de pula noastră. Și unde dormim, băi? Unde mâncăm? Unde ne pieptănâm? Că în bacul. Pe scara blocului, unde dracu să dormi? Dormim și noi prin WC, pe unde apucăm și noi aici și așa. Ai. Hai că vedem noi, ne lămurim acolo pe loc când ajungem. Domn șofer, mai avem mult? Un pic așa, cam încă de două ori pe atâta. Uai, de pula mea, dar a spus că e racheta albastră, că zboară ca racheta, n-are treabă. Eu acum așa v-am zis, dar acum adevărul, înțelegeți, mai greu. Dacă ca să prindă viteză mare, trebuia să fie racheta roșie, înțelegeți, că de la viteză să roșia. Dar ăsta e albastru, ăsta îngheață de lentăciune, cum s-ar zice. Clar. Nu prea cred că e un cuvânt potrivit, dar lentăciune să fie. Ok. Bă, cum mă trebuie, dar tu bani de bilet ai, bă? Am și eu 70 de lei în buzunar cum mai trebuie să mănânc cu familia mea de pe timp. Băi, mai am și eu niște lei, dar trebuie să supraviețuim prea mult, băi, trebuie să luăm un hotel, trebuie să luăm o casă în chirie, cred că unde, că altfel dormim sub poduri, băi, vai de capul nostru, uite că afară iarna, e frig. Și te văd așa îmbrăcat, cam slăbuț, ca și mine. Încă eu măcar am căciulă, tu nici căciulă n-ai. Dacă vreți, puteți să mai stați în autobuz, că e căldură mare aici. Păi, domnule, am să...
Ne descurcăm noi cumva, vedem un pic. Dar putem să stăm noaptea asta în autobuz dacă în caz că n-avem unde ne-ar dăpăstui? Nu știu, ar trebui să vorbesc cu șeful. Nu cred că ar fi o problemă foarte mare, dar s-ar putea să nu-i convină. Aveți grijă că pe spate pe acolo noaptea sunt carcalaci, că vine la semințe, că vin derbedeii seara de la meci, cu semințe și cu bere, și mai cad semințe de alea pe jos, nu știu cum se zice. Am înțeles. Și aveți gândaci pe acolo. Gândaci, șobolani, da? Nu, șolobani nu, dar vin, bine, câteodată mai vin și dinozauri, dar rar. Clar. Nu, e ok, nu, nu vă faceți griji. În orice caz, e căldura aici. Băi, lasă bine. Că suportăm noi șolobanii ăia și suportăm noi gândacii ăsta. E ajuns fi băcal să nu ne ploaie în cap, înțelegi? Să nu ne ning în cap, să nu ne îngheți scoaile astea. Asta, da, mai dăm noi așa, îi mai dăm la o parte, îi mai ferim de pe noi, n-avem treabă. Vedem un pic, dacă nu găsim unde să ne adăpostăm în Musara, cred că am să te găsim noi, să ne faci un loc așa un autobuz. Noi nu suntem mari tare, noi încăpem, uite, pe scaunul ăla din urmă, ne întindem amândoi, ne prindem să ne încălzim. Păi asta e problema, că acolo în spate sunt ciobolanii. A, da? Da. Bine, ne scurcăm noi cumva. Nu-i nimic, dacă vreți demontez eu un scaun și vi-l pun pe undeva pe aici, pe în față și facem 5 scaune, unul lângă altul. A, foarte bine. Unde vreți să vă duci? Domnule, nu știu nimic. Nu cunosc orașul, așa că ne leși undeva unde nici nu știu ce să zic. Unde este mai multă lume, să ne amestecăm așa cu lumea un pic. Mergeți un pic la și cerșiți, că mai sunt oameni buni la suflet și vă dăie și niște bani. Ah, perfect, perfect. Nu se poate să nu vă dăie și neva niște bani. Sunteți de mult în orașul ăsta, da, îl cunoașteți bine? Da, foarte bine. Sunt cum ar veni mână în mână cu primarul câteodată așa, dacă vreți. Nu știu, vă încerc să vă mai fac eu relația așa, dar mai greu. Bine, domnule, mulțumesc că ne adresăm. Dacă în caz că ne găsim într-o situație foarte, foarte rea, foarte, foarte grea, ne adresăm, ok? Da, sigur. Se rezolvă, nu-i problemă. Orice pentru dumneavoastră, că vă văd că sunteți chiar de treabă, sincer. Păi, cum să vă spun? De unde veniți? Care e problema dumneavoastră? Păi, domnule, dacă nu-ți super... N-am prea vrea să vă spunem, fiindcă știți cum e în ziua de azi, mai puțin știi, mai bine dormi. Adevărat. Corect și asta. V-aș lăsa pe undeva, pe în zonă. Domnule, lasă-ne, văd că aici este un magazin aproape, că vrem să cumpărăm și noi ceva, o apă, un hamburger, ceva, să mai mâncăm, că suntem morți de foame, uite, de dimineață n-am mâncat nimic. Mă înțeles, păi puteți să vă luați de aici, de la magazin, de la mini piața asta. Aoleu, uite aici polițianii. Aoleu, nu, te rog, du-ne în altă parte, dacă aici e poliția, du-ne, te rog, în altă parte, că nu prea vreau să... Nu, că n-o treabă cu noi, stați niște, okay. Că îi dau un telefon și plece imediat. Aha, ok. E ok, stați liniștiți. Trebuie să pornim încet așa, să avem grijă să nu zgriem mașinile la ăștia. Cum e grav dacă îi lovim mașinile la ăștia. Hai de pula mea, și-s mulți polițiști în orașul ăsta, domnule? Băi, depinde. Unii mai cu puțină experiență, alții cu mai mult. Dar nu-s foarte, foarte mult, să știți. Adică merg, jucați pe degete, dar trebuie să vă puteți să aveți niște relații. Dacă e nevoie de ceva, stați liniștit, așa mai fac, că e treaba românească, ne simțiți tare prima. Okay. E nesimțit, are primarul și nu prea îi place să muncește. Aha. Băi, au băgat brazii ăștia aici, uite, nu-i chip de trecut cu autobuzul. Da, oleu, doamne. În fine, hai că vă las aici și așa trebuie să mai alimentez și eu. Hai de domnule că a condus bine, te rog frumos. Foarte bine, domnul șofer, mulțumesc frumos. Uite, fratele meu Gianni ar să răspătească cu biletele, da? Biletele, boss. Gianni, hai că tu te răspătești, plec să eu niște, să mâncăm ceva, bă. 10 lei pentru amândoi. 10 lei pentru amândoi. Da. 2 plus 2 face 10, înțeles? Fă pe deget. Dă-i 10 cu metri, n-ai treabă, dă-i 10 fără grijă. 5 aici, și 5 aici. Cu metri că te-am pierdut pe drum. Bă, cum ai trebuit, am luat așa niște kebaburi și niște sticle de apă să nu murim de foame și de sete. Bă, bine, noi de ajuns am ajuns, nici nu știu cum se numește orașul ăsta, mă tin că Parleto, cum se numește, bă, orașul ăsta? Paleto sau ceva de gen. Paleto, ceva de gen, da. Paleto sau Și acum ce facem? Acum eu zic să mergem să reangajăm undeva, nu știu. Bă, cred că ai dreptate, pentru că eu mai am câțiva bani și mai mult nu mai am.
Mai am ceva pe cont, dar mă tem să bag, băi, cardul în bancomat, că ăștia ne verifică imediat și ne găsesc, înțelegi? Trebuie cumva să găsim ceva de muncă, să luăm bani cash, să avem în seara unde dormi, să avem și mâncat zilele astea, băga mea. Și, băi, dar ești sigur că, nu știu, rămânem în oraș așa unde e mai multă populație, poate ne ascundem mai undeva prin boschet pe vreo lună, două, să mai uite șobolanii ei de noi, bă. Asta ziceam și eu cu Mitre. Băi, da, nu știu, eu aș pleca undeva la o muncă, să facem întâi niște bani ca să luăm niște provizii, niște mâncare, niște băuturi, să putem supraviețui, înțelegi? Dacă ne băgăm în boschet și mâncăm acolo, coarjă de copac. A, adică să mergem să căutăm. Bine, hai, sperăm să nu ne găsesc poliția, pentru că sunt sigur că ne-au dat în căutare și la poliție. Uite unul, uite unul, stai așa, stai așa, stai așa. Ei, domnule! Domnule! Da, domn. Salut, domnule, bună ziua! Da. Sunteți de mult în oraș aici? Trăiți aici de mult timp sau acum ați intrat dumneavoastră? Da, câteva luni. Aha. Poți să ne spui și nouă, uite, cu fratele meu aici, noi noiuți veniți în oraș, numai și am poposit cu autobuzul și suntem cam așa, cam vai de capul nostru, morți de foame. Nu prea ne vine bine să cerșim când, mă rog, mândria de bărbat e mândria de bărbat, dar aș vrea să mă angajez la un post de muncă, așa mai, cum să vă spun eu, fără contract, fără nimic, să muncesc, să mă plătească și asta e. Știți ceva, să-mi dați un sfat, să-mi dați o îndrumare? Nu, eu de exemplu sunt mecanic, se câștigă foarte bună, bună. Păi, mecanic nu prea îmi convine acolo, sigur, bună ziua, domnule, sigur că vor contract, vor acte, vor alea, da? Da. Aolea. Aoleu, nu, noi suntem un pic așa, mai vrem să lucrăm mai la negru, înțelegi, fără contract, fără nimic. Îmi permite să intervin? Da, domnule, poftim. Am auzit că sunt niște băieți aici la șantier care caută ceva oameni. A, da? Da, da, da. Dacă muncă la șantier? Da, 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 dacă vreți vă pot duce chiar eu. Ia stați așa un pic. Băi, cu mătre. Bă. Păi, șantierul e de noi, pentru că știi cum poți să te mai ascunzi pe acolo, mai ai un ciocan în mână în caz de ceva, poți mai ai unde fugi, înțelegi? Da, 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 așa ziceam și eu dacă e. Și posibil... Și, da, mergem la șantier. Și vedem un pic dacă vorbim cu directorul, șeful ăla și el să nu ne facă niciun contract. Adică muncim toată ziua, pula mea, seara ne plătește, asta e. Lucrăm e, câteva zile, vedem cât ne plătește. Bine, dar plecăm la șantier, da? Haide. Domnule, da, am vorbit cu fratele meu și suntem de acord. Dacă puteți să ne ajutați să ne duceți până la șantier, când idei n-avem niciunde. Veniți cu mine, vă rog frumos. Am mașina aici parcată. Păi, cam nu știu cum îmi pare domnul ăsta, cam suspect, nu știu, cam nu-mi prea place, nu-i prea gentil, așa cum. Sau posibil să fie unul din oamenii buni, că sunt cam puțin în ziua de azi. Urcați, urcați. Permiteți, domnule? Da, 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 normal. Da, stați așa să vor, că mă dor genunchii. Centurile, dacă puteți, în caz de orice să... Da, da, uite aici am pus-o. Ok, haideți că plecăm. Numai cu atenție, că văd că... Ah. Aole, să moară cu pipi. Băi, cu mătrii, văd că cam multă lume, băi, în orașul ăsta, la ora asta. Da, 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 s-a adunat multe lume. Băi, asta și mă preocupă mai tare. Bine, hai cumva facem noi în șantier, nu cred să fie așa de multă lume, da? Că nu prea iubim noi așa să comunicăm cu persoanele, iubim mai mult să stăm împreună. Înțeleg. Să nu ne prea deranjează lumea, să nu ne prea bată la cap alții. Înțeleg, înțeleg, știu cum sunteți. Adică îmi pot da seama, nu că știu. Ăsta-i șeful? Ăsta-i șeful de acolo? Da, da, da. Oh, perfect. El în persoană. Două secunde să parchez și eu. Da, da. Așa. Domnule, mulțumim frumos și mă scuz dacă cumva am murdărit acolo în mașină, că sunt cam murdar așa, după câteva zile pe drum și mai miros un pic, mai poate mai murdărit un pic și... Oricum e mașina de serviciu, nu contează. Okay. Mulțumesc, domnule! Domnule, bună seara deja! Bună seara! Da, spuneți, vă rog, dumneavoastră sunteți directorul, șeful, da, bossul, da, da, șantierului ăsta, adică? Director de șantier eu, da. Foarte bine.
Păi am auzit că căutați personal la lucru, adică muncitori, care pula mea, care iubește să bată cu ciocanul. Da, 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 fix aveam nevoie de doi muncitori. A, da? Fix aici, pe șantier. Ați merit excelent. Păi și muncă ne oferiți? Vă ofer aici un, nu știu, salar. Cât considerați dumneavoastră că meritați? Păi, domnule, sincer să vă spun, idei n-am mai muncit la șantier, experiență n-am nici eu și nici fratele meu. Păi ofer de obicei la toți, ofer 500 de euro la pe lună, în prima lună. Wow. Cu bonusuri de... Depinde cât munciți aici, dacă stați... Bonuri de masă oferiți? Oferim și bonuri de masă și cazare aici, că aveți, vedeți dumneavoastră, avem căsuțe de-astea. Fiecare muncitor, în cap 5 muncitori într-una. Dar așa o chestie, în caz că ne culcăm să dormim, putem să încuiem ușa pe dinăuntru să nu ne deranjeze nimeni? Da, da, da. A, perfect. Și spuneți-o, vă rog, o treabă. 500 de euro la lună, a spus, da? Da. Păi nu chiar așa de mult, dar avem nevoie și de contract, adică ne faceți un contract de muncă sau puteți să muncim așa la negru? Vă putem și cu contract și fără contract. Păi, domnule, fără contract ar fi mai bine, sincer, pentru că, mă rog, mai... Pentru noi mai bine, dacă înțelegeți ce vorbesc. Și încă o chestie. Puteți să ne plătiți, vă rog, în toată țara? Uite, de exemplu, am muncit azi de dimineață, până se termină ziua de muncă, ne plătiți ziua, pentru că suntem noi în oraș, nu prea avem bani și avem nevoie și noi de să bem o cafea, de un pachet de țigări, înțelegeți ce vorbesc. Da, vă pot plăti și dacă la zi, da. Oh, perfect. Și zici, bă, Gene? Dușuri aveți aici, ca aș face și eu o baie, mâncate așa calei și tot, că nu m-am spălat într-o săptămână, două așa și cam miroasă carnea pe mine, dacă mă înțelegi ce zic. Am înțeles. Avem și dușuri, da. Băi, domnule, hai dar facem așa, ne arătați, vă rog, unde putem să ne odihnim noaptea asta și de mâine începem munca, asta e. Bun, păi noaptea asta puteți să odihniți aici, că mai avem fix două paturi. A, perfect. Duș aveți tot aici, e un singur duș. Discutați dumneavoastră cu colegii. Ok. Cu rândul. Și da. La ce oră începe munca? La ora 7 de dimineață. Până la? Până la 8. Și dumneavoastră, ca tare, sunteți aici când se termină ziua de muncă, da? Adică ca să ne plătiți, înțelegeți cum e. Sunt aici toată ziua, supraveghez construcția și tot. Aha, perfect, perfect. Bă, Gianni, hai dar să... Și facem. Ne angajăm, da? Normal, cum ei trebuie. Bine, domnule, dar noi plecăm să ne odihnim un pic, să facem un duș, că vai de capul nostru. După aia, nu știu, mâine la 7 suntem pe șantier, începem munca, da? Da. Ok, mulțumesc frumos, mulțumesc, domnule. Ne vedem mâine, dar noi plecăm să facem o baie și să ne odihnim. Puțin suntem foarte obosiți, după câteva zile suntem pe drum, cum ați văzut, cred că de la noi miroase foarte bine, că văd că stați la distanță. Așa că avem nevoie de un duș. Bine, dar ne vedem în dimineață și mulțumim frumos deodată. Sără bună. Bă, frate, zic că pentru episodul ăsta a fost atât, dar nu este sfârșitul. Apas clopoțelul notificării ca și la curent cu noile postări, ca să vezi ce s-a întâmplat mai departe. Cum o mers mai departe istoria? Ce am să facem? Cum am să facem? Cum am să ieșim din situații? Și așa mai departe. Și intră și tu pe server dacă vrei să intri cu noi în roleplay. Și nu numai dacă vrei să intri cu noi în roleplay. Intră pe server dacă vrei să te distrezi. Fiindcă serverul, băi, merită. Serverul e decent cu un staff decent. Ne vedem în următorul episod. Ciao, ciao!